Salut! Eu sunt Radu și în episodul de astăzi nu vom povesti despre camionul nostru de expediție, dar vorbim despre ceva din aceeași familie, mai exact din familia noastră. Părinții mei, într-un mod absolut predictibil, doresc să își cumpere o dubă 4x4. Mai exact un T5-1 sau T5-2 California cu pop-top și cu 4Motion. Așa că vor să-și dea rulota. Ca idee, acesta este un clip de vânzare a rulotei lor. O să las în descriere toate specificațiile tehnice care sunt destul de detaliate, prețul și contactul tatălui meu, dar voiam mai degrabă să povestim despre experiența lor cu ea și despre experiența noastră împreună călătorind. Evident, pentru cine nu știe, noi călătorim cu părinții noștri și cu sora mea, cu socrii sorămii, cu socrii mei, toată lumea cu mașinile lor. Probabil că Iveco Daily al sorămii l-ați văzut la festival, Daily 4x4 Crem, ai mei cu Toyota Hilux de 3 litri și această rulotă, un Adria Action 391 PH, și socrii noștri cu un Hummer pe care îl iau când pleacă în călătorii, de obicei de închiriat. Deci, cumva, familia noastră extinsă călătorește sub acest mod. Și pentru că ai mei doresc să-și cumpere un transporter 4Motion California cu pop-top ca să călătorim împreună în continuare, vor să-și vândă și Hilux-ul, dar și această Adria Action 391 PH, care este construită în 2020. Are o grămadă de upgrade-uri pentru off-grid life, 200 de amperi 200 de amperi oră de litiu fier fosfat, un inverter de 2000 de W și o grămadă de chestii de la Renault G. E un sistem complet, o să vedeți în descrierea clipului toate detaliile astea. Dar, în principiu, ce voiam să fac în clipul ăsta era să vă arăt, în principiu, mare parte din rulotă și să vă povestesc despre aventura noastră de a călători împreună, evident. Noi călătorim împreună cu ai noștri din 1990, cred, de când s-a născut și sora mea. Și am călătorit sub toate formele, cu mașină 4x2, 4x4, cu camperul, cu rulote, autorulote și, în principiu, mereu am fost nedespărțiți. Prin urmare, lucrurile evoluează, ei trec la dubă 4x4, noi trecem la camion și vor să vândă acest Adria Action 391 PH. E o rulotă foarte faină, cred că o parte dintre voi ați văzut-o la Camper Van Fest ultimele 2 sau 3 ediții, pentru că ai mei o au de, parcă să zic eu că de 3 ani. Și în ea a dormit Nerea, care e nepoata mea, fata surorii, și a dormit și Rareș cu Ana, cu soția, fiul meu cu soția, tot la Camper Van Fest, cred că tot așa ultimele ediții. E super, super bine întreținută, totul este foarte curat, adică ai mei au avut grijă de tot, arată fix ca una nouă. Am avut ocazia să văd varianta 2026 la salonul nautic și practic nu s-a schimbat nimic, câteva ornamente schimbate și un pic de detalii pe aici pe acolo, dar este fix aceeași rulată. În principiu, cam asta e povestea ei, ca să zic așa. Ai mei s-au bucurat de ea aceste 3 veri, ca să zic, în care au fost la Vadu, au fost prin Grecia, au fost la munte, au fost la Ilva Fest, au fost la Camper Van Fest, au fost la Festivalul Bujorului de Munte, au fost prin tot felul de locuri, și cu noi și fără noi. Și acum vor să facă upgrade în ideea că vor să fie mai mobili și noi mergem cumva împreună, mergem mai mult off-road, eventual să mergem și în Maroc împreună. Prin urmare, vor să facă trecerea la această dubă 4x4, în principiu un transporter T5-1 sau 5-2 4Motion cu pop-top. Nu știu
cred că California. Nu le știu foarte bine și nu știu exact la ce s-au decis, dar asta era ideea din spate. O să vă las acum B-roll-ul cu toate cadrele faine pe care am reușit să le surprind și în descriere aveți detaliile absolut complete ale rulotei, an, specificații, preț și contactul tatălui meu. Nu pun prețul în video pentru că nu îl știu sau nu mai știu exact cât a rămas varianta finală și dacă se modifică sau se negociază sau I don't know, e mult mai ușor de corectat în descrierea acestui clip. Așa că rulota se poate vedea, cred că acum este la ei acasă, în comuna Roata de Jos, județul Giurgiu, unde am copilărit eu, și ocazional la Vadu sau prin București. Dar cel mai probabil la Roata de Jos, care e la aproape 50 de kilometri de mijlocul Bucureștiului, de Vitan, unde am copilărit eu de asemenea, așa că e la o oră de condus pentru cine vrea să o vadă. Știu că are un preț foarte bun, este echipată foarte bine, este ultra mega curată, după cum se poate vedea și în B-rolls, și scopul este să ajungă la o familie care să se bucure de ea așa cum s-au bucurat și ai mei. Și practic miroase a nou, este super îngrijită, așa că e început de vară și e perioada perfectă să vă luați o rulotă faină de la părinții mei. Acum că am încheiat, hai să vedeți și cum arată cu toate detaliile și tot ce s-a mai lucrat și s-a făcut upgrade la ea.